Bun găsit tuturor la horoscopul lunii ianuarie 2021. Ianuarie 2021 va fi o lună haotică pentru mulți oameni. În prima lună a acestui an, în mod clar, nu merită să vă investiți toate eforturile, timpul și capitalul în întreprinderi ambițioase. Este mult mai rațional să petreceți această lună cercetând cu atenție terenul pentru afacerile viitoare, recuperându-vă încet după o lungă vacanță, dedicând timp sănătății. Evenimentele din ianuarie, în ansamblu, vor fi pozitive pentru mulți, deși este încă dificil de înțeles unde vor conduce și ce consecințe vor avea. Anul 2021 va fi dominat de planeta roșie. Este obișnuit să se numească Marte războinica, a cărei poziție retrogradă provoacă dezastre naturale și catastrofe sociale. Prima veste minunată este că pe tot parcursul lunii ianuarie și în toate lunile următoare din 2021, Marte nu va fi retrograd. Aceasta înseamnă că ar trebui să ne așteptăm la asistență de la planeta roșie, nu la dezastre. Deja în ianuarie va deveni clar că cea mai persistentă și îndrăzneață dintre planete este capabilă să insufle aceste calități în caracterul chiar și a celui mai modest om. A doua planetă prietenoasă pentru noi va fi Saturn. Domnul timpului este calm și fără grabă. Aceste caracteristici se vor încadra armonios în atmosfera din ianuarie. În puterea lui Saturn merită să dedici timp planificării afacerilor viitoare, întocmind un plan detaliat și găsind surse de reîncărcare a energiei. Saturn și Marte ne oferă pace și stabilitate în majoritatea sferelor vieții, dar datorită uniunii lui Mercur cu Uranus și poziția retrogradă a acestor planete, nu va permite majorității să atingă noi înălțimi într-o lună în general favorabilă și calmă. Mercur, supravegherea succesului material, te va obliga să strângi centura. Ianuarie, cu siguranță, nu este potrivit pentru achiziții majore sau pentru începutul dezvoltării financiare. La rândul său, Uranus negativ ne va priva de idei prospere și luminoase. De aceea, mulți, deși vor simți o creștere a forței și energiei, nu vor găsi direcția în care ar trebui să fie folosită. Jupiter va favoriza semnele de apă, Racul, Scorpionul, Peștii și semnele de aer, Balanța, Vărsătorul, Gemenii, la începutul anului 2021. Va exista dorința de a reuși în afacerile profesionale sau de a crește statutul public. Luna aceasta va da tonul caracterului anului, dacă va fi cheltuit pentru un studiu cuprinzător al realizărilor viitoare. Reprezentanții elementului Pământ, Capricornul, Fecioara, Taurul, în ianuarie 2021 pot conta pe o atitudine favorabilă din partea iubitoarei Venus. În timp ce lumea se trezește din somnul de anul nou, semnele enumerate pot întâlni dragostea, pot înregistra o căsătorie, pot experimenta o pasiune puternică pentru o persoană deja familiară. Elementele focului, leul, săgetătorul și berbecul vor fi susținute în mod neașteptat de Neptun. Cea mai emoțională dintre planete va învăța aceste semne să găsească plăcere. Acesta este un moment bun pentru informare și introspecție aprofundată. Peștii, în ianuarie 2021, vor fi implicați în implementarea ideilor neobișnuite legate fie de creativitate, fie de design. În mijlocul iernii, reprezentanții acestei zodii
se vor simți inspirați, iar acesta este un moment unic în felul său pentru a crea ceva cu adevărat strălucitor, revoluționar, diferit de orice altceva. Dar nu numai creativitatea vă va ocupa tot timpul liber. Există un număr considerabil de lucruri în față de care depinde confortul în casă, precum și bunăstarea financiară a celor dragi. Peștii vor petrece acest ianuarie mai activ decât toate celelalte semne ale cercului zodiacal. În timp ce toată lumea din jurul tău nici măcar nu încearcă să învingă lenea, tu te vei concentra asupra mai multora dintre cele mai importante chestiuni simultan. O astfel de activitate va fi posibilă în mare parte datorită combinației unice de planete. Liderul tradițional al acestui semn, Neptun, va găsi un aliat în prezența luminii zilei. Soarele este cel care va înzestra peștii cu o sursă colosală de energie. De asemenea, Marte te va înzestra cu un dinamism al tunetului. Obstacolele, de oriunde ar veni, nu te vor speria și vei avea mare plăcere să le demolezi. Nimic și nimeni nu îți va rezista. Dar în același timp, gustul tău pentru provocare va fi crescut de 10 ori și nu vei ezita să aduci câteva adevăruri brutale celor din jur. Ianuarie este un moment foarte favorabil pentru a utiliza în mod activ componenta intuitivă a semnului tău, Neptun, care este responsabil pentru o inspirație fără precedent. Soarele, la rândul său, te va face să te grăbești înainte. Dacă nu îți vei permite să fii leneș, te poți aștepta la rezultate colosale. Singurul lucru care poate încetini ușor potențialul succes este discordia psihoemoțională provocată de Venus negativ. Ea, devenită antagonistul peștilor în ianuarie, va face ca mulți nativi să intre în panică nerezonabil din vina problemelor de dragoste inexistente. De fapt, aceasta este o situație tipică când experiențele interioare te împiedică să mergi doar înainte. Învață să controlezi acest proces. Stingeți experiențele inutile în tine. Acest lucru va ajuta munca pe care ar trebui să se concentreze principalele tale eforturi. În mod obiectiv vorbind, în viața personală a peștilor, în ianuarie 2021, nu se va întâmpla nimic care să merite panică. Ar trebui să ai încredere în oameni apropiați și în sufletul tău pereche, chiar dacă circumstanțele vor insista pe altceva. Aceasta nu este altceva decât intrigile Venusului negativ, care intenționează să te lipsească de o imagine obiectivă a ceea ce se întâmplă. Nu o lăsa să te încurce. Același sfat este relevant și pentru acei nativi care nu au creat o uniune familială și visează la dragoste adevărată. Condițiile preliminare vor apărea pentru a începe un roman frumos și va fi enervant dacă îl abandonezi, crezând în zvonurile neadevărate ale cuiva sau în alte informații neconfirmate. În viața lor personală, în ianuarie 2021, nativii singuri ar trebui să folosească orice ocazie pentru o nouă cunoștință, care este cel mai probabil la începutul lunii. Nu stați numai acasă în acest moment și încercați să arătați cât mai bine. Nu judecați aspru o nouă cunoștință, altfel s-ar putea să vă fie dor de cineva cu care ați putea trăi fericit. Încearcă să oferi o șansă cuiva care arată interes pentru tine. În aceste zile, toate contractele și asociațiile vor fi favorizate, mai ales dacă proiectele tale sunt sentimentale. Nu ezita să semnezi acte și să îți declari dragostea față de persoana iubită. Cu binecuvântarea astrală nu va exista riscul ca tu să greșești sau să regreți. Nu este nevoie să cântărești argumentele pro și contra acum. De asemenea, nativii care trăiesc în cuplu
sub această influență astrală, vor avea interes să reînnoiască în aceste zile jurământul de atașament și fidelitate față de partener. Ei ar trebui să încerce să evite să fie nepoliticoși în relațiile cu o persoană dragă. Chiar dacă comportamentul său, din punctul tău de vedere, va fi nerezonabil sau plictisitor, încearcă să nu te enervezi. Este mai bine să-ți ajuți partenerul să se privească din exterior și să își corecteze greșelile. Ianuarie 2021 va avea o atitudine creativă, constructivă și pozitivă. Acest lucru se va manifesta direct în afacerile profesionale. Peștii angajați în creativitate, care lucrează cu oameni, știință sau artă, vor putea obține rezultate excelente. Poate că va da tonul întregului an. Componenta creativă îi va ajuta pe cei care lucrează pentru ei înșiși. Antreprenorii pești pot introduce în siguranță în fluxul de lucru acele idei care apar în capul lor. În această etapă vei putea dezvolta cea mai ingenioasă publicitate a bunurilor sau serviciilor tale, precum și cea mai nestandardă politică de afaceri. De obicei, liniștit, vei deveni eroul tuturor evenimentelor, mai mult sau mai puțin vizibile. Ia acest moment să faci contactele potrivite. La locul de muncă te vei confrunta cu o situație în schimbare rapidă. Indiferent dacă îți va plăcea sau nu, nu vei putea refuza schimbarea. Structurile și metodele profesionale sunt serios puse la îndoială. Depinde de tine să știi să te adaptezi. În principiu, evoluția va fi benefică dacă știi cum să o negociezi, dar dacă amâni să o faci, s-ar putea să te regăsești pe margine. De-a lungul lunii ianuarie 2021 vei fi în centrul de atracție. Toată lumea va avea nevoie de ajutorul tău sau cel puțin de prezența ta. Imaginează-ți că întreaga lună este o petrecere lungă și că trebuie să îți impresionezi și să îți menții reputația. Te vei putea descurca. În activitățile tale profesionale vei depune eforturi pentru independență. Vei deveni un model de voință de sine și neascultare, care, desigur, va provoca surpriză și chiar o oarecare nemulțumire față de colegi. Încearcă să îți aperi opinia, fără a afecta interesele altora, altfel cineva va fi jignit de tine. Caută oameni cu aceeași idee, pentru că acești oameni vor deveni sprijinul tău principal. Datorită sprijinului lor, vei pune în aplicare ideile tale și vei ajunge la înțelegere reciprocă cu cei de care depinde avansarea în carieră. Dacă ești șef, atunci evenimentele din ianuarie te vor ajuta să îți consolidezi autoritatea. Fii atent la subalternii tăi și nu-i judeca prea aspru pentru eventualele greșeli. Ultima parte a lunii va fi o perioadă extrem de favorabilă curiozității minții și spiritului de invenție. Cei care urmează studii sau doresc să le reia vor fi favorizați. Dacă te angajezi să înveți orice disciplină, vei fi extrem de motivat, ceea ce îți va permite să depășești cu ușurință primele obstacole, care sunt întotdeauna cele mai dificile și cele mai susceptibile de a descuraja. Peștii ar trebui să fie atenți la finanțe în ianuarie 2021. Evenimentele din această perioadă prind contur în așa fel încât să poți rămâne complet uitat și, de fapt, deoarece au existat cheltuieli asociate sărbătorilor de anul nou. Cu luna în aspecte sinuoase, este probabil să te implice în cheltuieli impulsive, cheltuieli pe care ulterior le-ai regreta cu amărăciune. Pentru a rezista dorinței tale de a te ruina
Gândește-te la sfârșitul de lună dificil și demoralizant pe care l-ai avut. Gândește-te la ziua de mâine. De asemenea, nu te implica în traficul ilicit sau în afaceri care se învecinează cu ilegalitatea. Orice încălcare a legii îți poate fi dăunătoare pe termen mai lung sau mai scurt. Știi, de asemenea, că există momente în care instinctul tău este capabil să-ți facă trucuri, așa că nu te încrede prea mult în el acum. În ceea ce privește sănătatea, cu o actuală configurație astrală bazată pe Marte, vei beneficia de un ton mult mai bun și de un bun sistem imunitar. Chiar și nativii care suferă de o boală cronică își vor vedea starea îmbunătățindu-se. Acesta va fi momentul pentru a reveni la practica sportivă obișnuită. Dar, datorită influenței lui Pluto, ar fi înțelept să trăiești un pic mai puțin pe nervi și să îți aloci perioade frecvente de relaxare și odihnă. Altfel, îți vei irosi energia inutil. Odată cu vizita lui Marte, arătând fermecătoare, totul ar trebui să fie în continuare cel mai bun din punct de vedere al sănătății. Dar ferește-te de efectul euforic al acestei planete. Te va încuraja să mănânci prea mult. De asemenea, ai grijă la excesul de colesterol și evită alimentele grase. Concentrează-te asupra a ceea ce ți-a dat viața și bucură-te de ea în loc să te plângi de ceea ce a refuzat sau întârzie să îți ofere. Acesta este unul dintre secretele fericirii, pentru că îți va oferi întotdeauna mulțumire.